sunt pensii care ar putea să crească după recalculare și cu câteva sute de lei, a declarat în exclusivitate șeful casei de pensii într-un interviu acordat pentru Antena 3. Dacă ora trecută v-am arătat detalii despre formula prin care vor fi recalculate cele 5 milioane de pensii, în această oră vă spunem de când părinții și bunicii noștri vor primi pensiile recalculate. Iar aceste vești ne sunt aduse de Gina Vacariu, senior editor secția economic. Gina, bună ziua! Bun găsit! Haideți să începem cu o situație a pensiilor în România. Sunt în aceste momente, vedeți, peste 900.000 de pensionari care au o pensie minimă de 800 de lei. Pensia medie lunară a ajuns în țara noastră la 1.636 de lei și avem așa un raport 10 salariați care susțin 9 pensionari. Haideți să vă arăt și o hartă a pensiilor medii în România. Vedeți, în acest moment Botoșaniul are o pensie medie foarte mică, 1.262 de lei. Brașovul stă mai bine, 1.883 de lei. Vrancea și aici o pensie medie foarte mică, 1.291 de lei. Iar în București, vedeți, o pensie medie de 2.008 lei. Sunt diferențe așadar foarte mari de la o regiune la alta. Și vreau să vă mai spun un lucru. În acest moment se lucrează la o nouă lege a pensiilor la Ministerul Muncii și la Casa de Pensii. Se fac tot felul de calcule pentru că sunt seniori care au ieșit la pensie în ani diferiți, au, să spunem, același număr de ani lucrați, dar, pe de altă parte, au o pensie diferită cu 200-300 de lei, chiar dacă au cotizat la fel, chiar dacă au același număr de puncte de pensie. Haideți să vedem exact ce declară în exclusivitate șeful casei de pensii despre această nouă formulă de calcul, doamnelor și domnilor, prin care vor fi recalculate toate pensiile, cele peste 5 milioane de pensii, și vă spune ceva foarte important, fiți foarte atenți, când ar urma să ajungă banii la bunicii și părinții noștri. Fiecare beneficiar, cum v-a spus și mai înainte, în funcție de numărul de puncte, indiferent de perioada când va ieși la pensie, să aibă, practic, aceeași pensie. Și spuneați dumneavoastră că v-ați confruntat cu exemple de oameni care au același stadiu de cotizare, poate același număr de puncte, dar au ieșit la pensie în ani diferiți și cu pensii diferite. Aveți un exemplu concret? Așa era legislația la vremea respectivă și noi aceste inechități încercăm să le corectăm, să se țină cont efectiv numai de contributivitate. Ziceți dumneavoastră, domnule președinte, că avem anumite exemple în care oameni care au ieșit la pensie pe două, pe legi diferite, nu? Au pensii diferite. Sunt diferențe și de sute de lei, de mii de lei, despre ce sume vorbim? La același număr de puncte există diferențe și de chiar sute de lei, adică de milioane în bani vechi. De 2-300 de lei. De 2-300 de lei, exact. Iar în momentul când vom aplica această nouă formulă și din prevăzut de lege, practic aceste pensii se vor netezi și vor ajunge oarecum la același cuantum, cel cu cuantumul mic, evident, să ajungă pe cel cu cuantumul mare. Câte pensii ar trebui să crească după noua lege pe care dumneavoastră avem o faceți tot felul în acest moment? De simulări. Evident, facem această recalculare ca pensiile să crească. Ziceați dumneavoastră chiar în jur de 4 mergem milioane? În jur, estimăm că cel puțin jumătate din pensiile aflate în plată, cel puțin jumătate din pensiile aflate în plată, cuantumul lor să crească. De când? De când intră în vigoare noua lege a pensiilor. Noi vrem să terminăm cât mai repede această evaluare. 2024 ar putea oamenii să primească pensiile mărite? Noi nu tragem de timp, dimpotrivă, dacă e să fim corecți, noi vrem să recuperăm timpul pierdut din 2019, de când trebuia făcută această operațiune. Revin cu întrebarea. Bunicii, părinții noștri, domnule președinte, în 2024 ar putea să primească o pensie recalculată? În momentul de față, dacă lucrurile merg bine și vom reuși să ieșim cu noul act normativ în spațiu public și, da, va urma cursul firesc, nu văd de ce nu am putea să aplicăm noul act normativ. Dar încă o dată vă spun, sunt multe necunoscute la mijloc. La ora 12 vă spun ce planuri are Casa de Pensii cu privire la taloanele de pensie. Vor primi seniorii taloanele în format digital? Dacă da, de când? Așadar, Ana, la ora 12 te aștept și pe tine să îți spun toate aceste detalii. Da, te urmărim.